zilele următoare la Iași se va organiza festivalul studențesc al parașutelor. Este un eveniment binevenit sau nu? Al parașutelor. Știți că la Iași se va organiza festivalul studențesc de parașute, festivalul parașutelor. Este binevenit? E foarte binevenit și eu tare aș vrea să zbor parașuta, că e un vis neîmplinit până acum. Am dorit atât de mult, dar nu am avut ocazia. Hai să spun, la Iași se va organiza zilele următoare festivalul studențesc al parașutelor. Este sau nu un festival binevenit? Nu e adevărat. De ce? Nu-ți plac parașutele? Sau? Nu, bine, dar eu nu sunt o parașută. Nu. Și mergem să rezolvăm problema asta cu parașutele. Așa. Bine, dar eu nu sunt o parașută. Nu. Câte limbi știi? Văd că știi și... Engleză, germană și atât. Care am este? știu și franceză, dar am uitat-o. Care este cea mai grea limbă? Germană. Nu, este prima. Da, e prima. Pa, numai bine. Good luck!